Felicitări pentru victorie. Cum a fost să joci din nou pentru FC Universitatea Craiova? Da, mulțumesc, că a fost o plăcere deosebită. Mă bucur foarte mult că am revenit la echipa care m-a crescut, care m-a consacrat. Am găsit un grup bun de băieți. Pe majoritatea îi știam. Le mulțumim enorm suporterilor și îi așteptăm din ce în ce mai mult să vină să ne încurajeze la fiecare meci, oriunde am fi. Suntem mândri de ei și sperăm să promovăm fără niciun pas greșit. 6-1, ce părere ai de scor? Da, pe noi ne interesează mai mult jocul, să jucăm cât mai repede, să facem un joc plăcut pentru suporteri, pentru toți fanii care nu poate să ne vadă în direct, pe stadion, și mai puțin scorul. Dacă putem să dăm multe goluri, poate mai bine. E prima ta victorie de când ai revenit. Cui o dedici? Cui să o dedic? Bineînțeles că eu dedic fanilor care n-au încetat niciun minut să nu ne susțină. Știm că le este greu. Va fi un an foarte greu cu multe bariere care ni se vor pune, dar eu am încredere în ei și în noi ca echipă și staff și în Adrian Mitelu că vom prova fără probleme și ușor de la an la an vom progresa și vom ajunge acolo unde ne dorim, adică Liga Antică mai repede cu putință. Mulțumesc mult!